Bună și bine v-am găsit la un nou episod din lumea mea de Minecraft. Și în acest episod, după cum am zis, parcă data trecută, că nu mai țin minte că am mai făcut o grămadă de episoade cu Roblox. Vreau să merg în Nether. Acum, că am pickaxe diamond, pot să-mi fac... Am deja găreată? Nu. Vreau să mă duc în Nether și să-mi fac un enchanting table. Ok. Deci mai întâi fac asta. Și mă duc să fac rost de iron. Trebuie să iau apă mai întâi. Iron, da. Asta. Obsidian. Ok, dacă mai întâi dormim. Și după ce mă înmină, dar aș vrea să găsesc mai întâi niște apă. Deci, așa. Perfect. Și acum intrăm în mină. Nu mai țin aproape nimic minte, deci cred că e bine pe unde mergem. Aici am găsit diamante, țin minte. Și ar trebui să fie lavă pe undeva dacă nu mai minăm în jos. Dar nu direct în jos, că dacă mor cu diamantele pe mine, eu nu mai pot. Ce lavă sau ce e? Nu cred că... Ok, uite, perfect, perfect. Nice. Vreau să văd dacă e... Ok, deci e lavă de desubt. Dăm niște pietră sau nu, o să ai. Deci acum ar trebui să fie safe să pot să iau acest bloc. Dar sper să meargă, deci sper să meargă. Sper să meargă să-l activez. Sper că nu e prea disproporționat. Că aș vrea să fac portalul. Să vedem unde ne duce în Nether. Parcă aveam nevoie numai de 3 blocuri. Doamne. Oricum nu mă lovea, dar gen... Îmi trebuie să sări puțin. Și acolo clar e lavă. O să mai iau o bucată și o să merg din nou spre pază să văd cum... Ce trebuie să fac. Lava e aici mai adâncă cu un bloc. Ar trebui să fie safe să luăm și asta. Ok, bun, gata. N-am postat vineri, dacă vă întrebați, ci n-am postat că am fost undeva, am fost la ziua cuiva și am fost... și n-am putut să postez, vă dați seama, am venit pe la 8 seara, nu știu. De la 8 seara, nu cred că mi-ar fi luat, nu cred că aș fi avut timp să-l postez, pentru că dacă-l făceam puțin mai lung, atunci îmi lua vreo 2 ore să-l pun și nu știu. Oricum, am uitat complet ieșirea, așa că o să ne distrăm. E bine pe aici. Cred că pe aici. Dar nu pare că aș... Nu, că am pe aici un lado. Atunci pe aici. Da. Perfect. Ok, deci mă duc să văd dacă 3 bucăți de obsidiane mi-ajung. Pentru că atât am văd eu de fiecare dată când mă uit. Poate am o problemă la cap și de fapt am nevoie de 5, dar... Dacă aș avea nevoie de 40 de rage, adică nu să mă mai duc din nou în mine să mai sparg o bucată de orul ăsta infernal, nu aș mai vrea. Cred că am niște gravel la casă, totuși. Ca să fac un plin testil. Doar de 1, doar de 2, de fapt, da. Pare un portal foarte ok.
Deci poate chiar... Tactics, cred că de 3. Perfect. Așa. Și ar mai fi o piesă aici. Bun. Perfect. Și acum o să... Stai că vreau să sparg astea puțin aici, că... Na, facem rol și de magma blocks, facem, facem și locul acesta puțin mai... Deși am zis că vreau să țin terenul cum e acum, pentru că arată fain. Să fie camera portalului. Ok, mă duc să fac un plinte în stil. Nu sunt sigur dacă e un portal bun făcut. Sper să fie. Flint. Flint și iron. Astea amândouă fac flinte în stil. Bine, hai să vedem. Doamne ajută. Sper să fie așa, că dacă nu, dacă nu mă voi pune de pe spart, lol. Yes, yes, merge, merge, merge. Acum, înainte să mă duc în Nether, trebuie să-mi fac cel puțin o piesă de gold. Ca să nu mă atace piglinii oriunde aș merge. Și mai am niște iron, mi-aș face, ce am? Mai mi-aș face cască, ca asta pot. Cască. Perfect. Perfect și îmi fac pantaloni. Oh. De fapt am ăștia. Sunt bun și ăștia. N-am cu unul mai mult gol, fierai tu. De fapt, lasă. Perfect, gata. Bum. Așa. Ok. Și îmi pun ăștia. Apa degeaba mi-o iau. Nu se topește, adică se evaporă în Nether. O să-mi aflu în stilul din orice caz, chiar dacă mi explodează un ghes portalul. Da, e de capul meu. În caz de urgente de genul ăsta, o să trebuiască să trișez foarte puțin, adică... De ce nu mai e chestia asta la... ups, stai. Resource packs. Cred că mi s-o... Oh my god, mi s-o scos toate. What the flip. Toate mi s-o scos? De când? Că mă jucam puțin pe snapshot-uri, experimentam... Ok, deci asta nu mi se pun, nici asta nu mi se pun, nici asta. Astea are asta. Sfârșit. Ok. Mă întrebam, băi, de ce mă arată torța aia cumva? Acum e mult mai bine. Gata. Dai tot. Torțele sunt la fel cum erau înainte. Ok, hai. Hai să vedem bine ce... Mi-e frică că dacă... Ok, într-un basalt biome, nu? Basalt biome. Nu e cel mai bun biome, dar nici cel mai rău. Ok. Dacă aș găsi o fortăreață rapidă, s-ar fi... Ar fi un loc bun atunci ăsta. Dacă îmi pun în loc la asta niște blocuri ca să construiesc. Ia vin ciuperci aici. Eu de fiecare dată când mă jucam într-o lume de Minecraft, găseam foarte rapid o fortăreață. Eu credeam că e obligatoriu să găsești din prima fortăreață. Fix așa credeam. Te spawnezi fix lângă una. Oh, uite! Avem fortăreața. Faza e că fortăreața e cam... Cam... ciudat pusă. Ciudat plasată. E bine, aș încerca să merg. Până în Crimson Forest. Dar Crimson Forest-urile sunt de obicei periculoase. Băi, eu o să mă risc puțin. Ok? Deci o să iau, vreau să iau cel puțin 2 stack-uri de netherrack.
O să mă risc puțin să... Să... ajung la fortăreața aia. Acum luăm primul stack. Deci... e bine că am găsit o fortăreață destul de rapid. Dar... na, acum... sper că o să găsim un blaze spawner. Și dacă găsim și niște enderman deja... ar trebui prima dată să mă pregătesc cu armură încheiată, îți dai seama. Că nu merg așa. Băi, băi, băi! Băi. Asta e ce... eu îmi pun mâinile în cap și plec de la scaun. Voi vedeți ce văd și eu? Este netherite. La ce nivel am găsit? 94, ești nebună! E imposibil să-l găsești aici! E imposibil, vă zic! Na, promit, jur pe viața mea că nu m-am dus în creativ. Am filmat tot momentul ăsta. E prima dată când găsesc. E prima dată. E prima dată când găsesc netherite. Adică ancient debris, na, cum vrei să... adică ăsta-i... oh my god, epic gamer moment. Eu aici eram gen casual, căutam, săpam pentru... băi, la nivelul 94... mi-e vine să plâng acum, nu te voi. Și o să ziceți că e invasibil că m-am dus pe creativ și l-am pus acolo. Nu m-am dus pe niciun creativ. Uite, stai să vedeți. Pentru LAN? Nici măcar am LAN-ul pornit. Allow cheats off. Deci n-am făcut absolut nimic. Oh, de capul meu. Deci nu, eu mă duc pur și simplu la suprafață, gata. Deci doar să găsesc pe unde am venit. Și mă duc la suprafață. Nu, gata, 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 gata. Fugi. Să pui puișorii ăștia înapoi în chest unde au locul lor. Deci nu, dacă mor cu ăștia. Dacă eu cad în lavă, da, de exemplu, da. Doamne ferește. Cad în lavă cu astea. Băi, eu mă duc înapoi. Nu știu cum să vă zic. Deci nu, eu dacă cad în astea, în lavă cu bucățile astea de ancient debris, pur și simplu. Băi, bucăți de care au făcut istoria, băi, deci nu știu dacă cineva a mai găsit la nivelul 94 sus. Băi, da, sus, ei se găsesc sub nivelul oceanelor de lavă. Iar eu le-am găsit deasupra cu metri. Deasupra cu... hai, de capul meu, mie vine să plâng. Sunt șocat, adică sunt șoc. Acum și jocul mai îmi dă lag, că... singura chestie care mi-ar strica ziua e să vai, capul meu, să-mi explodez un creeper casa. Ok, perfect. Cum fac un blast furnace? Nu știu că doar în aia poți. Blast. Nu știu exact cum îl faci. Dacă vreau să-mi fac și un crafting table rapid. A, da, n-am, mă rog. Îl poți prăji și în asta, nu? Da, ok. Trebuie să-l combini 4 bucăți. Dacă asta îți dă 2 bucăți. Băi, să vedem dacă ne dă 2 bucăți. A, o bucată. Păi nu e așa de rău. Pot să-mi agradez diamond sword-ul și pickaxe-ul la netherite. Cu, și vă zic și cum. Minunat. Aici. Smithing table. Ok. 2 iron. Pot să-l fac direct cu nuggeturile astea să mai așteptăm atât. Da, mai trebuie unul. Ne lasă, că dacă topim unul nu e așa de rău.
eu sunt în șoc, nu mai pot. Nu mai pot. Ancient debris. Ah. Ok, ia asta. Avem lemne, așa? Avem, păi. Avem astea, dar... mă duc să iau două bucăți de lemn. Adică o bucată. Băi, mie nu vine să cred, nu. Nu, puteți să-mi ziceți orice. Eu nu cred așa ceva. Ați văzut, la nivelul 94. Băi. E, las o bucată din asta, nu pot să strici eu tot aspectul, nu? Puf. Ok, direct mă duc și mi-am gradez și pickaxe-ul și sword-ul. Deci, fii atent. Deci te duci, da, în casă, da. Și îți craftezi un smithing table din asta. Da, cu 4 plank-uri și 2 armingături. Și na, ai un smithing table, da? Îți pui ceva de diamond, numai cu netherant merge. Na, diamond și a... Ce tâmpitus. Trebuie să-l combini cu... Stai, deci ingot. Netherite ingot, trebuie să faci cu... Ok, deci ne mai trebuie două. Ne mai trebuie două ancient debris-uri ca să facem rost de un netherite ingot. Am făcut rost de netherite scrap, ok? Putem să zicem asta. Dar acum aș vrea să mă duc eu puțin în mină. Să fac rost de 3. Sau am o carte. Nu sunt sigur. Cred că lăsăm enchanting table-ul și enchanturile pe alt episod. Nu mă mai chinuie acum. Și vreau să explorăm nether-ul. Mai mult decât am... Să că mi-au blocurile. Bum. Ok, ne mai trebuie două ancient debris-uri. Cu TNT ar fi mai ușor să explodăm, pentru că netherite-ul este imun la explozii. Deci dacă explodezi, dacă explodează ceva lângă netherite-ul tău, n-ai nicio grijă. De asta, într-un fel, dacă vrei o rezervă safe de netherite, ți le pui în blocuri. Băi, eu mă duc în același loc. În același loc de unde am făcut rost de ăla. Și încerc să mai fac rost de, nu știu. Că dacă e pe acolo fost, poate ar mai exista o șansă să fie încă o urmă de netherite. O urmă măcar. Unde am lăsat ultima dată prostie aia? Adică gaura minunată, cum adică? Deci, fix în locul ăsta, în monumentul ăsta, deci uite, fix aici. Da? Nivelul, bine, puțin mai sus. Aici. Nivelul 94. Da, aici. Nivelul 94. Deasupra. Mai sa puțin, băi, că... Că nu acolo niciun gaz. E prima dată că n-am găsit, v-am zis, deci... Nu mai pot. Degeaba mai caut eu dacă... Deci dacă... La nivelul ăsta sunt mai rare ca... Deci sunt mult mai rare la nivelul ăsta decât oriunde sub pământ. Adică, bine, aici suntem într-un fel sub pământ, dar gen... E la nivelul de mai sus, lol. Ceva? Hai să mergem în fortăreață și gata. Că mă-i pierd aici și n-aș vrea.
Ok, încercăm. Nu vă garantez că reușim să ajungem cu atâtea blocuri, dar fi fine. Poate dacă o coborăm pe la nivelul ăsta, o să pot să fac un simplu pod. Dar aici, în pădurea asta... Stai, uite, sunt șipergile astea, perfect. Șiperca asta... pot să... să îmblânzesc cu un strider cu el. Cu din aia. Și o să construiesc un fel de chestie aici. Nu știu, deci, în cauza... Deci când o să mai vizitez asta, o să încerc să fac locul ăsta mai safe. Gen să nu vină vreun hoglin să mă împingă. Nu m-am mai jucat Minecraft de ceva vreme. Să știu că s-a băgat noul sezon pe Fortnite. Pur și simplu, nu știu dacă mi-are și un episod pe Fortnite neapărat, pentru că pus... Nu știu, oricum. Dacă vreți, îmi puteți spune în comentarii dacă să fac un review pe acel în acel Battle Pass, da? Doar dacă vreți voi. Că și eu aș face, na. Dar un videoclip din ăla scurt, că dacă mă joc, vă arăt doar niște ce s-o mai adăuga, dar nu... Nu vă asigur că fac vreun mie sau ceva. Clar o să fac podul ăsta puțin mai safe. Eu nu pot așa. Mă trec cu fiorii. Ok, fix aici avem un spawner. Deci fix aici avem spawner. Dacă aș putea să dau și gaură să găsesc fixul de el. Ok, perfect. Dar momentan nu o să venim aici. Deci o să o marchez cu două torțe. Dar nu mă duc acolo momentan. Vreau să mai explorez. Deci asta era partea de sus a fortress-ului. Acum am intrat în partea propriu-zisă. Și cam pe aici ar trebui să fie... Deci Wither Skeleton-ii sunt cele mai nașpa creaturi ale jocului ăsta. Aia și creeperii. Deci practic aia și mascota jocului. Pur și simplu. Am un tricou cu Minecraft. L-am primit de undeva și genă... Are creeperul pe el, deci aproape, cred că... Creeperul e, cred că, cea mai cunoscută. Deci când îi vezi fața, te gândești la Minecraft. Deci e emblema, n-ai ce să zici. Aici ar fi un loc bun. Adică aici, cred că aș găsi... niște chesturi. E foarte important un fortress pentru blaze road-uri și pentru asta, pentru chesturi. A, de fapt nu, aici nu era. Se dau unde-s? A, acolo, da. Mi-e frică că m-aș pierde. Trebuie să o iau mai de jos de aici. Cam așa, perfect. Ok, gata. Oficial am intrat într-un fortress. Și deja am găsit un chest. Saddle! Yes! Putem să ne luăm un cara și mai vreau să găsesc unul pentru un strider. Aici cel puțin nu. Bestia nu ar fi un lucru foarte bun să găsim, dar am nevoie de cel puțin o sabie de netherite înjantată să mă bat acolo cu atâția. Că spiglin bruturi, deci dacă nu erau brutele alea, era mult mai ușor. Dar din cauza lor, pur și simplu, tu trebuie gen să te bați cu ei, neapărat. Că îi te atacă. Și gen... Tu dacă nu te bați cu ei, oricum te atacă și apoi se iau și dacă tu dai cu pumnul, el vin și ceilalți. Vin și ceilalți pigni să te bată. Și atunci... E cam nașul.
Deci, în orice caz, dacă mie mi se oprește cumva filmarea asta și nu o să mai am cum să mai continui, să știți că e bine cât am făcut acum. Lasă, nu mă enervez deloc, am mai am acasă niște din asta și pot să nu mă enervez. Deci, totuși, chestia asta cu cum îl cheamă, cu netherite-ul mi-a luminat toată ziua, adică o să mă duc înapoi și o să mă luc cu, uite, am o sabie de aer, nu-mi fac înapoi, mai ales scutul am nevoie. Se că mă duc cu asta. Mă duc rapid, deci îmi fac rapid din nou, pentru că dacă mi se dispunează lucrurile, o să plâng. Mai am în 4 diamante, mai pot să fac o sabie din o dată. Chestia deja e spart. Vreau să-mi fac înapoi alea. Ok, perfect. Ok, și cu asta o să ne facem încă... Deci am luat lemn, asta e că nu mai țin de... Vreau neapărat să-mi fac o armură din nou. Și o să mă duc înapoi în Nether și o să-mi ia ce mi-aparține. Dacă îmi fac un chest plate și mi-au papuci ca și sau mending. Nu mi-au asta. Vreau să-mi fac pantaloni. Îmi fac părțile mai majore. Ok, perfect. Mi-au și ăsta și îmi fac scutul, neapărat scutul. Up. Adică mai știu cum se face un scut. Perfect. Mă duc înapoi în Nether să-mi iau ce mi-aparține. Mi-a picat în cap și v-am zis că dau damage foarte mult aia. Foarte mult damage dau și n-am avut nicio șansă. Cred că ar fi trebuit să-mi iau și un pickaxe, sincer. Da, lasă. Doar nu m-am baricadat acolo foarte mult. Un ghest mai lipsa mie. O dat drop un ghestir. Mamă, deci e ziua mea norocoasă și ziua mea ghinionistă în același timp. Adică, ghinionistă e că m-a omorât un... Wither Skeleton, dar nu-i bai. Doar să nu mor a doua oară. Ca să ajung acolo trebuie să trebuie să scălesc. Of. Și ceva, cred că lăsăm astea acolo. Cred că le lăsăm acolo. Că nu... Dacă mi le-am pierdut, asta e. Sunt prea mulți... Prea mulți... prea mulți Wither Skeleton și nu mai încerc. Lasă, ne putem face o sabie din nou. Noi, bai. Dar totuși îmi trebuie... am uitat că... Bine, ești puțin frustrat. Puțin mai mult. Dar lasă. O să... Adică nu mai am cum să le recuperez, că mi se dispawnează, îți dai seama. Aș vrea să mai încerc, totuși. Că dacă mi-aș rusi și să mi le iau înapoi...
Cred că o să-mi iau multe blocuri și o să evit toți monștrii. Asta e poate planul meu. Băi, încerc. Am luat toate prostiile astea acasă. Da? Și de... în caz dacă... Ah, iarăși băguți. Lasă, nu-mi trebuie acum. Deci... o să-mi fac un chest plate astea, o să-mi așa. Numai că o să-mi iau blocuri și o să evit toți monștrii. Da? Și o să... pur și simplu o să mă duc la itemele mele și o să-mi iau înapoi. Perfect. Ok, dă... dă-mi asta și îmi fac un scut. Că vreau doar să evit, nu vreau să mă bat, vreau să evit. Evit orice contact, dar... itemele trebuie să-mi iau înapoi. Și doar așa, în caz dacă trebuie să dau una la cineva, dacă îmi fac o sabie. În caz dacă trebuie să dau efectiv cuiva una, să mă lase în pace. Atunci îmi fac așa și dacă îmi fac stai, că îmi fac pantaloni și papuci. Și ce spui tu? Ah, ok. Chest plate-ul iau de aici și mi-au și un helmet. Ok. Nu vă garantez că o să meargă planul, dar sper să meargă, totuși. Deci, evit orice. La oricare cost, diamantele să nu le iau cu mine, băi, deci dacă mor și cu diamantele, toată seria asta e dusă pe apa sâmbetei complet. Cu mine sub nicio formă, băi. Da, sub nicio formă, că dacă mi le iau cu mine și dacă așa, măcar ăla-i planul B. Ăla-i planul B. În caz dacă mi le pierd, îngraftez noi item. Băi, dar nu mă așteptam la ăla. Chiar, nu mă așteptam. La Wither Skeleton, ăla din cap. Cine poate să aștepta să-mi scadă fix în cap un Wither Skeleton? Că... Sper că Wither Skeletonul ăla nu mai e acolo. Mi-a dorit foarte înfricoșător, într-adevăr, dar gen... E și cel mai nervant biome din lume. E cel mai... de fapt, dimensiune, că... Așa, hai. Deci dacă văd vreun, Wither Skeleton construiesc în sus. Ok. Un moment, ok? Mulțumesc, Doamne. Mulțam. Nu ne panicăm. Ok? Am făcut rost de toate chestiile mele. Aproape toate mai rămân. A, bă, da. Toate. Trebuie doar să ies cu viața de aici. Semi evitată. Dar faci acum cum ajung?
cadat. Mănâncă. Mănâncă cu păr. Șterge-o. Șterge-o, fugi. Îmi bate inima acum, acum nu mi-a mai bătut în viața mea. Șterge-o, șterge-o, fugi, fugi. Asta îmi zice creierul acum. Birei, șterge-o, șterge-o, fugi, fugi, acum. Ghest, și de ghest eram bucuros. Perfect, perfect, fugi, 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 închei. Mi se întâmplă asta acum, că e mai păcat. Pleacă, pleacă, pleacă. Nu mai vreau să văd un fortress în viața mea. E perfect, e perfect. Mă calmez, mă calmez, mă calmez, mă calmez, mă calmez. Ui, pe solul s-a fost un roller coaster, un roller coaster minunat de emoțional. Acasă, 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 hai, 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 hai. Dansul teleportării. În casă, în casă cu mine. Fugi în casă, băiete, că dacă nu dormi pe preș. În casă, în casă, în casă, hai, că da, casă, duci, casă, casă, dormi, dormi. Zen. Zen. Oh, Doamne, ai, Doamne, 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 Doamne. Ok, punem astea în toate înapoi. Ghestirul și toate prostiile foarte șmechere. Să ziceți pe episod, dacă voi vă uitați, da, să ziceți dacă am pierdut ceva, dar nu cred, am făcut rost de tot, am făcut rost de... Na, deci, important, am făcut rost de... Stai că pantalonii mei, da, mi-o să mi-i pun așa. Ok, deci. Am făcut rost înapoi de scut, de toată armura, de sabie de diamond și de pickaxe-ul de diamond, de torțe și de mâncare. E perfect. Nether wart-uri și nether wart-uri și soul sand, ce vrei. Na. Și mulțumesc că ați fost împreună cu mine în acest roller coaster și acum tremur. Dar mulțumesc foarte mult pentru vizionare și noi o să ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!